Media acum este într-o fază bună. Dar oamenii ăștia patru acum locuiesc într-o singură cameră. Haideți să profităm de șansa pe care o avem noi acum și să ne ajutăm pe oameni. Dacă nici Mary nu merită. Da, Mary acum are niște nevoi speciale. Angelo visuri la cheia. Să ne gândim la camere dedicate recuperării. Taci. Vă rog să mă scuzați că port acest corset. Sunt cuvinte care Când bagă mașinile? mi-au rămas în minte. Părinții În seara asta? Niște oameni foarte A? deși de ei și văd atât de blăguiți, te mir că mai sunt în picioare. Cum au trecut peste, cum fac față cu un copil, cum mai găsesc motive să zâmbească, să spere, chiar nu-mi dau seama. Pentru zâmbetul pe care l-am văzut în filmuleț, zâmbetul lui Mary, merită orice încercare de-a noastră, de-a tuturor care pot să o ajute ca pentru să existe și ziua de mâine și poimâine, viață frumoasă înainte. Imaginez că Mary atunci când va fi adult și va realiza cum ce-a trecut când a fost copil și cum ce-a trecut familia ei alături de ea, asta o face cel mai puternic suflet și va da o pace și o împăcare cu orice Ce acolo, bă? în viață pe care nimeni nu e la răpit. În autocar s-a lăsat tăcere, dar se simte dorința întregii echipe de a-i cunoaște cât mai repede pe Mary și pe familia ei. Ei nici nu bănuiesc că venim, dar noi de-abia așteptăm să le vedem reacția. Haideți! A trebuit să fie acasă. Familia Mihai! Familia Mihai a avut musafiri, echipazitul la cheie! Unde e? Uite, veniți să... Ce? Vă fac. Bă, te fac prima oară cu tine, eu sunt Dragoș. Sunt codați. Ești Mary? Mary, poți să te iau în brațe? E o surpriză? Dar e un lucru bun, nu? E un lucru foarte bun, dar nu ne așteptam. La ce vă așteptați? Nu mai plânge. Nu asta vă doresc? Nu asta vă doresc? Să trebuie să mulțumesc? Este familia tipică de român. Român care vede care își duc durerea și ce au pe suflet în intimitatea căsuței lor și o duc cu demnitate. Nu mai muncesc, îți bag. Mary, tu știi de ce suntem aici? De ce băturică aia? De ce băturică aia? Te rog frumos, am zis. Repede, ar putea să poată, să nu săreasă. Aurora, Rapunzel. Rapunzel. Cine mai e? Și pe Mickey Mouse. De Mickey Mouse? Da, pe Mickey. Uite ce o să facem. Ei sunt colegii mei. Și o să facem în așa fel încât să ai camera asta pe care Fetița? Da, te răbășește, dar nu pentru că e bolnavă, ci pentru că vezi bucuria aia pe care trăiește fiecare om. Bucuria aia pe care cei mai mulți dintre noi am cerut-o. mergem să-mi prezinți casa? Da. Ia. Asta e camera ta, asta e. Unde doar? Eu dorm cu mami și cu tati, Arnica și mama și cu Alina cu Alina. Da, tot în camera asta, da? Dar nu poate treabă ca să pară, nu ți-i zic că n-ai. Dacă eu sunt
cum. Nu i-am știat. Nu știam ce s-a întâmplat afară. Mai am scris cu totul altcineva. Nu ne așteptam. Nu ne așteptam să fie echipa care a Ruzul ăla pentru mine reprezintă speranță. În fiecare clipă în care... Știi câți kilometri are Șebune la mașină? Pentru fiecare zi am ce să bună. A, nu știu. Voi veni la așa. De grande Slamvan. Nu, Savan. Are 6.000. Mai îmi câteva idei așa. Prințese, nu? Adică se aduce înconjurată de prințese. Camera să aibă culoarea. Dar voi ați făcut prin casă un an, ați mai făcut. Arată foarte bine la familia. Bă, Ciobanu, nu mai dau. Asta care este acum, baia, bucătăria, cu noi. N-am mai avut să termin, s-a întâmplat și în cazul cu Maria. Care e povestea exact? Cum s-a întâmplat? Maria era un copil perfect sănătos, mergea la grădiniță, nu avea absolut nimic, era chiar prima din grupa ei. Și pe la 3 ani și 4 luni așa, a început să vadă legătură de hematom care s-a spart și de aniunta creierul de sânge. Atunci, tot ce Ce am praf avut ești. în casă mai departe s-a vândut absolut tot. S-a vândut mai Cine a ales culoarea roz? Te-ai sculat într-o dimineață și toată casa era roz? Toată casa lumii, chiar ți-l las ție, îți place? Ce, nu? Ești foarte bine. Nu e asta. Camera este. Are mai frumos. De o viață așa pe care o ținem de mult timp pentru voi, pentru Bar de negru. Se vrea să faci deasupra două dormitoare, te gândeam când ai avea o surioară, să te iei sus, să stăm jos, să le facem dormitoare de jos. Și era un plan. Nu ai văzut niciodată camera voastră. Am luat o asta. părinți. Am fost foarte emoționată când te-am văzut, pentru că ești o fetiță superbă. Vrei să-l scoți și pe ăsta? Piatră, aici care se mișcă. Asta aici se mișcă. Scuze, nu vreau să fac o semne politicoasă, dar mi se pare că nici dumneavoastră nu sunteți tocmai în toate portele, așa, ale unui bărbat, adică vă văd Din păcate, stresul, în la tine, dormit, toate, Nu știu, nu mai sunt acolo. Mărcea la ele la spital, când au observarea de multe ori de la ele de la spital și ne rugăm să mă țină ca să pot să mă duc să le duc o terapie la spital, să vin în care, să țin medicamente, să vin în care. Camera ta să stai numai în sus sau mai ești pe surioară și pe Este surioara mea. Mi-a zis mama ta că ți-ai dorit mult de tot să ai o surioară sau un frate. Da. Și de copilul meu mi s-a întâmplat. Apropo de ce ați mai făcut pe aici, haideți să discutăm un pic. Cum e casa ca și confort? Cum vă... Oricum asta e anul. Doar mai mașină mai mare de mine. Dacă mie mi-ar fi dat cineva, nu știu, venit, adică să am doar banii, dar nu cred că aș fi reușit să fac atâtea astea. Arată superb, toată... Da, Toată e curat, e ordonată, pătrea, foarte... Unde veni așa, La sală, nu că la sală, aveam grădini mare, acolo unde le umețeam, așa încălzire la părinți.